sezonul de primăvară, vară, ne apropiem de Paște, facem mici exerciții, nu chiar cu un miel, cu un miel mai, un berbecuț așa. Pe de altă parte, eu deschid sezonul la de doctor, la medici, mari medici. Înainte de 89, unul dintre cei mai buni prieteni ai mei era un mare doctor oftalmolog, Fane Boieraș. Mergeam în Delta cu el. Pe vremea aia, Delta nu intra oricine. Fane Boieraș venea cu un aparat ăsta de controlat la ochi, că mulți lipoveni aveau probleme cu vederea, unii și din pricină că de spiritoase, așa, și am fost fericit în preajma lui, încă trăiește Fane. După 89 m-am împrietenit iarăși cu un mare medic, un neurochirurg, Vasile Ciubotaru, și am decis să încep cu el această poveste. E aici după ușă. Domnul Ciubotaru. Da. Bine ai venit. Bine te-am găsit. Să te văd în exercițiu funcție. Da. Eu am mâncat de multe ori la ei acasă și trebuie să recunosc că la familia Ciubotaru mâncarea e nemaipomenită. Sunt chestii moldovenești, din Bucovina, găina umplută. Prima dată la voi acasă am mâncat o găină umplută, frumoasă, care se dezosează găina și în pielea ei se pun de carnea tocată cu tot felul de mirodenii. O minune. Dar se fierbe și primul se bagă la cuptor. Se fierbe întâi, da, și se bagă la cuptor să capete culoare. Dar împreună cu el am bătut lumea, ca să zic așa. El e un foarte bun șofer, da, are o familie foarte reușită, doamna Ciubotaru, tot medic oftalmolog, fata e o notăriță de... Ea e normală. De normală, e un om normal. Da. Iubitor de viață și calitatea lui, în afară faptul că are geniu, mă rog, vă dați seama, să operez pe creier și pe șira spinării, ceva cumplit, în fine, după părerea mea, adică e o responsabilitate absolut uriașă. Dar nu este doctor prăpăstios, pentru că eu, Vasile, am cunoscut doctorul ăștia prăpăstios, știi, dacă îi spuneam eu că, domnule, am ceva pe aici, vino repede, nu știu ce, știi, și el zice, hai mă, Mircea, stai liniștit, hai să mai bem un pahar de vin, adică, eu cred că tu mergi și pe ideea că omul, până la urmă, se mai face câteodată bine și singur. Sunt de acord, de multe ori, da, dacă are încredere în el. Da, da. Așa. Eu mă uitam acum, iartă-mă că deschid discuția cu cazul ăsta dramatic cu prințesa de la Londra. Nu știu dacă te-ai uitat. Da? Am auzit. Da. Nu i-am văzut figura, știi? Că oamenii își închipuie că acești oameni foarte bogați, notorietate, fericire, știi? Moartea lucrează subtil, știi? Și de unde era fata aia frumoasă și nu știu ce, care împrăștea în jur optimism și bucurie, știi? Am văzut o fată cu slăbită, îi se vedea aici la gât, chestia. Știi, adică o bolnăvioară dintr-o comună din România, o țărancă frumușică, palidă și tristă. Bine, da. Boala macină omul, iar unele din tratamentele adjuvante, chimioterapia, radioterapia, nu știu concret la despre ce este vorba, au și ele efectele lor secundare pentru o perioadă în care... Am văzut oameni care și-au făcut chimioterapie și care au rămas distruși în urma tratamentului. Nu, au tratamentul l-a ajutat. Poate că... Ajutat, mai... dar zlovește alte, știi? Că bagi acolo pe diavolul, știi? Și se mută în alte organe, ceva cumplit. Nu vreau să... Mai hai la bucătărie. Hai la bucătărie, că chestii mai vesele.
melodie pentru domnul doctor. Te știau că n-am noroc, mugur mai, nu mă mai năsteam deloc, mugur, mugur, dar nu mă mai năsteam deloc. Deci cu el când am mers în Turcia, am oprit pe un la Bolu, se unde? Cheamă. Bolu, Bolu, o localitate. Da. O localitate, o cârciumioară de asta, la șosea modestă, așa. Și era un bucătar care lucra mielul, așa, cu eleganță, nu știu. Și avea niște, un soi de cotlețele, așa, nu mai mâncasem până atunci, pe care erau rotunjoare, așa, de mușiulețul de aici, da? Să vede. Și scotea, tu te pricepi mai bine, că ești, mănuiești bisturiu mai bine decât mine. Și cu ăsta nu pot. Îți dau unul mai mic. Așa. Uite, ia-l pe ăsta. Îmi facea, eu da. Nu pot să operez decât cu mănuși, cu mască. Când m-a invita Fane Boiraș la masă, venea și răposa tot set la cep, știi? Da. Și set la cep se troșchea repede, era jovial și nu știu. Domnilor, erau 15 la masă. Lua două cuțite. Spuneți-mi ce vă doare că vă operez aici. Făcea glume de astea sinistruțe puțin, da. Așa, deci, se scot avem, coastele. Da? Avem pulpa aici, o să o desfac și o să-ți explic ce fac eu. E, deci, pentru acea minunăție, că un berbecuț se gătește în fel și chip. Și astăzi facem o chestie turcească, nu? Să zicem? Da, acolo am văzut. Dar pe care n-am văzut-o peste tot, deci nu știu dacă era invenția acelui ins. Deci, coastele se scot ușurel, așa, da? Învățați, doamnelor și domnilor,
și bărbații mai trebuie să învețe să gătească. Turcii au o bucătărie foarte mare. De ce? Pentru că ei care au armate de 2000 de ani, o armată nu se poate ține fără mâncare, nu? Și atunci bucătarii nu luau bucătărețe femei. Femeile stăteau și făceau prăjituri acasă, știi? Erau bucătare și au exercițiu, de-aia e o bucătărie mare, bucătăria turcească, știi? Scoți tu mai departe? Scoți tu mai departe? Da, ia. Așa, cu deci... asta. Deci, se scoate costița pe lângă ea, așa, da? Deci ea nu se pune, da, în... Du-te, mă. Așa, odată. Mai scoate una. Nu mai are. La trei coaste. De ce? E o expresie. Trebuia luat porțiunea de sus, de pe toarace. Tu aici ai luat porțiunea inferioară. Dar atunci nu prea pică bine pe... Scoatem mușchiulețul mic ăla din, care e cel mai fragil, de fapt, nu? Da. Așa. Ducem cuțitul mai jos ca să prindă și porțiunea asta, nu? De... Dacă vrei, sigur. A? Sigur. Nu? Da, da. Pentru că ce făcea asta? Scotea? Nu, stai, nu, ia. Stai. Ia, arată-mi tu. Deci mușchiulețul scos. Nu era legat de... Nu. Era separat. Mușchiulețul se scoate. De mușchiulețul se scoate, bun. Așa. Eu credeam că trebuie porțiunea să legi. Porțiunea asta. Da. Bine, aici să facem în, numai demonstrativ, în miniatură. Și asta nu? Nu. Nu. Cel puțin așa a făcut... Așa făcea maestru turc. Deci iar este zona asta, mai cu grăsime. Cu grăsime, asta cu mușchi interoton. Scoate, da. Asta cred că, pentru că asta e foarte bună, dar e mai bine să o bagi într-o mâncărică unde se topește ea în, da? Că e tare. La grătare e tare, da. Da. Deci pielița se scoate. Rămânem cu cărnița asta fragedă. Tot ce e pe lângă os este mult mai gustos, da? Se pune mușchiul și rulează. Da. Și se rulează. Hai. Deci, haide să... Ai nevoie de platformă. Am nevoie, uite aici, da. Dar nu punem mirodenii, punem și niște mirodenii. Pune, sare, mirodenii, pune de toate. Eu pun tot felul de chestii, deci, nu știu dacă turcul punea, dar mie îmi place să pun un ardei. Am luat de la City Grill împrumut aici vecinii noștri, de la șeful bucătar, niște ardei copți pe jară. Adic, mai aici sunt mult mai miros bine, așa, știi? Și atunci bat ardeiul ăsta puțin așa. Fac un soi de sos, dacă vrei, da? Așa, bagi și un usturoi. Cum? Sare, piper. Cum? Sare, piper. Sare, piper, coriandru, ce mai avem acolo. Pui și puțină dulceață. De portocale, cumva? De portocale, da. Da? E o combinație foarte bună. Acum... piper cimbru și a ieșit un soi de pastă nelipsită portocală. Doamne, în Balcan se gătește cu portocală. Grecii pun zeamă de portocală în, în tot ce ține de miel, da? Așa, deci am făcut această chestie pe o ung. Unde tot? Bun, bine, fii atent, dau așa. Da? Miroase frumos. Da? Da.
Deci ardeiul ăsta. Așa, punem și puțină sare. Sare n-ai pus. Și îl înfășurăm, nu? Rulează-l, da. Îl rulăm. Veni cam scurt, nu știu cum a să stea. Hmm? Dar îl rezolvăm. Îl rezolvăm, ia să vedem. Bun. Acum, ne trebuie bețișoare pentru frigărui. Acum se taie, nu? Da, vede bețișorul ca să-l ține, că altfel se desface. Deci, cum o să-i vâr? Așa sau așa? Nu, așa. Ia. A, fiecare, da. Fiecare pe... Trei facem, nu? Deocamdată. Așa. Ăsta-i. Ține bine. Mircea este ceva original care păstrează. Ce? Rețeta originală e păstrată, dar ca ingrediente, dar ca formă ca e formă, mai modificat. Da, el arăta... Nu, ăla era de din mieluț, era... Cum? Era întins, era ținut asta, era ținută la rece. Aha. Așa ce... Pui, da? Miroase super. Nu, și mai dăm o dată. Mai dăm o dată. Ia, stai să... Unde e cuțitul ăla? Ăla fel mai bine, ăla mare. Ăla mare, aici. Ăla mare, da. Nu, ăsta e. Așa. Băi. A, stai că trebuie să înfipt... Sigur. Înfipt, cum se zice, zambila în brânză. Așa. Trebuie să mai ai măcar o rondă de aia. Trei rondele facem așa. Deci carnea de pe coaste care învelește mușchiulețul, da? Bun. Ai pe asta aici. Ăsta, mai, ăsta ne-a mai, ieșit mai așa. Prezentat de... Îi mai pun puține mirodenic. A, știi ce am uitat să... Pisez? Nu. Capere, știi? Gustul de capere, pentru mine capera e o mare descoperire. Noi suntem obișnuiți să mâncăm hartane, știi? În realitate, cel mai bine e să faci lucruri, uite, cum e asta, știi? Delicată, da? Mm, super bine. Să nu, întotdeauna aici am pun în aceleași și câteodată beau ulei și gătesc cu vin. Cu vin. Mai pun un ardei la foc. Eu mănânc în acele cam 4-5 ardei. Foarte bine. Și mai nou, am cunoscut un domn în vârstă. Avea vreo spre 90 ani. Se ține foarte bine, zic că ești atât nou, ce mănânc, dar ce mănânc în fiecare zi cam un kilogram de ceapă. Evident, cel mai bine se face la grătar, da? Dar... Turte, să știu cum. Cum? Aranjează. O aranjez, da. O păstrăm asta de model. Da, și asta. Bun. O dăm până mirodenii, până caperele. Da? Da. Bun. Asta la fel, asta e mai schimonosit, așa. Asta e de arătat la televizor. Trebuie lăsat să încingă puțin, da? Și o să avem frigăruie.
o altă frigăruie. Rețetă de mare medic, da? Nu, nu, nu. Așa. Asta e doar transmisă. Cum? Prin, doar transmisă de mine. Transmisă, de la... da? Păi așa se transmite, da? Toată viața înveți. Asta e adevărul, știi? Bun. Ce mai fac eu? Fii atent. Ce mi-a plăcut iarăși la turci e că la ei se mai face un gen de frigărui foarte micuță, știi? Tot din mușiulețul ăsta frage, care se pune de pe interior, știi? Se pun niște bucățele foarte mici. Și asta mi-a plăcut, că iarăși revin la noi. Până le-am învățat eu la cetate pe fete să nu mai pună hartane de carne și întocănițe, am zis, mă, faceți carnea micuță, așa, da? Pentru că, uite, atât de mici erau, chiar poate și mai mici erau. E, într-o dată intră și o bucățică de usturoi, da? Mai băgăm o bucățică mică de carne și mai băgăm și puțin ardei. Da? Încă o bucățică mică de carne. Încă o bucățică de usturoi. Carne. Băgăm și o roșie. Ia dăm și un ardei iute. Uite aici. Aici. De asta? Da. Și o ceapă dăm. Ok. Ceapa trebuie tăiată așa, deci ca să rămână în pe frigăruie. Deci nu așa că să... Pe lateral așa trage o bucățică. Da? Pac. Își împrumută, vă dați seama că carnea își împrumută gustul de la de la fiecare legumă în parte. Da? Da. Oh. Bun. Bucățica mică și asta se face fiind foarte fragedă, se face repede, nu trebuie arsă pentru că rămâne suculentă și dacă pui... Dacă la foc rapid, scurt. Da. Mai pun o bucățică. Uite, eu cred că pot să patentez asta, n-am mai văzut. N-ai văzut-o? Eu am ținut minte, m-a cucerit foarte tare, pentru că luasem ca idiotul, atunci am fost fără tine când am văzut asta, luasem ori inclusiv cu mâncare, cea mai mare prostie, știi? Pentru că mergeam și mâncam chestia aia, mai pun și eu o caperă. Pun. Da? Da. Și... După ce veneam de la masă, veneam, am văzut frigăruile astea mici și am renunțat la, deși dăduse-mi bani, și am mâncat numai frigărui de astea adevărate, ala turc, uite ce frumoasă este, micuță, țac, pac. Așa. O întoarcem puțin. O întoarcem și pe dânsa. Asta s-a cam desfăcut, nu contează. Ia, focul cred că e mult prea tare. Atâta e mai bine. Deci am miroase. Trebuie să recunosc că mie dăm ardeiul ăla că și ce fac îl prăjesc. Ardeiul iute prăjit e la mare. Mai dăm unul de acolo.
Asta e și figurii foarte interesante, că au și mânerul ăsta mic, așa le poți întoarce ușor, da? Mai pun un ardei la foc. Eu mănânc nevastile cam 4-5 ardei uși pe zi. Foarte bine. Și mai nou, am cunoscut un domn în vârstă, avea vreo spre 90 de ani. Se ține foarte bine, zic că ești atenor, ce mănânc, dar ce mănânc în fiecare zi cam un kilogram de ceapă. Bă, și lumea e speriată de ceapă, de... Eu când mănânc ceapă, mă liniștește, ai crede că fiind iute și nu știu ce, bine, trebuie să fii... Evident, cum o suport, sigur. Exact asta am vrut să spun. Problema e cu mirosul de ceapă, că eu fiind un vorbitor așa și îmi place la masă să vorbesc, am mai spus cuiva că lumea crede că eu fac cheful ăla. Nu, când intru într-un restaurant, primul lucru chem pe șeful, dom'le, poți să-mi cânte mai încet lăutaria? Apropo, avem o formație pe care Șaraiman din Clejani. Cum? Din Clejani. Șaraimani din Clejani. Mă rog, Șaraiman, știi ce înseamnă? Sărat. Șaraiman? Sărat. Sărat? Sărat. Da? Da, în romanesc. În romanesc? Sărmane. Sărmane, mărâți, da. De exemplu, sărmanii în zona aia unde m-am născut eu, deși da, de la m-am născut în Bărădan, erau usate, care se chemau unul pribeci, foarte frumos pribeci, dar și netoți. Netoți nu însemna că ești prost la mine. Erau săraci. Dedicăm această melodie pentru toți românașii noștri, pentru toți frații noștri din Ucraina. Și pot tu mă șanca.
și vaia mea străină, vaie verde. Miroase bine, da? Îl mai pun puțin pe ăsta, așa. Întoarcem și ardei, uite. Uite că stă și, și pe... Carnea e un pretext, de fapt, pentru mâncare. Nu trebuie să te umfli cu carne. Ce în jurul ei, de exemplu, uite cum e asta, asta o las deja că e deja friptă. Da? Șaraiman de bărăgan. Roșia coaptă. Ardei iute. Culoarea din frumos. Culoarea din farfurie. Așa. În cât timp am executat chestia asta? În un sfert de oră. Eu totdeauna vorbesc că în copilărie când gătea maica mea dura 3-4 ore, știi? Bine, era foc de lemne. Și acum punem chestia asta, zeama de portocale peste... Îi dă un gust bun. Ușor acrișor, dar parfumat. E ce vrei mai mult? Nimic. A? Țac, pac. Eu aici aveam și un prapur. Eu sunt înnebunit după prapurul ăsta, pentru că îmi place să fac, de exemplu, pulpa asta, îi scot pielița asta, da? Pumpănez cu usturoi, cu capere, cu nu știu ce, și după ce o împănez bine, și ce fac? Învelesc în chestia asta. De ce? Pentru că băgată la cuptor, tot sucul cărnii rămâne, știi? Să frăgezește, e o minune. Când merg la obor, eu și la piețele din zona de la cetate de acolo, țăranii care au oi, vin separat cu ficatul, cu rinichii, cu plămânii, în fine. Și înfășurat în de-asta. Ei nu costă mult asta, dar eu 3-4 de alea. Dacă iau miel, iau 3-4. Îmi place să le simt și la congelare. Este spălate bine, cu apă caldă, pe urmă cu apă rece. Așa. Pentru este, în loc să folosești hârtie de copt, folosești ce-ți dă natura, știi? Este ca un voal de mireasă. Nu? E superb. Se poate pune, dacă faci mititei, din vițel, în primul rând, cu oaie, poți să pui chestia asta la tocat. Înțelegi? Așa, o pui în conținutul... În mititei, da. E super bună, știi? Ne retragem undeva și vorbim puțin de ce se întâmplă. Postim, fiindcă noi am avut aventuri așa plecând în excursii. Am fost, de exemplu, în Crimea, în ce an? 2013, cu puțin înainte să intre rușii acolo. Un an înainte. Și când au intrat rușii, ce crezi că apare într-un ziar de ăsta? Un imbecil scrie, zice: nu întâmplător Dinescu a fost în Crimea acum. Reșea că eu am pus la cale împreună cu Putin invadarea Crimeei, da? Bine, dacă sunt atât de important să fii poet, totuși, și să gătești o soie de chestii, da? Și să se spună că sunt un mare mișcător de trupe, da? În Crimea. O să vorbim puțin, pentru că eu am avut acolo o revelație cu... Să luăm vinul, să nu luăm uleiul, da? Da. Haide, ne vedem la masă și discutăm și cu muzică la un moment dat.
și-am zis mi-ar de-a treia lume de meu, pădure de, de pădure de meu. Și-am zis mi-ar de-a treia lume de meu, pădure de, de pădure de meu. Să nu mai mă spui la lume, păi ca mie dracu tine, hai, hai, da, la, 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 ca mi-e dracu, ui, ca tine, nene. Lasă-mă spun, e pământul, pe calea mea a fost șezământul, nene. Hai, hai, da, la, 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 eu cu puica mea frumoasă, nene. Să-mi fac casă în pădure, păi și să-mi o hrănesc cu mure, nene. Păiele, păiele, hai, rău, nene. Noi suntem doi poeți sărmani din estul Europei, zic. Eu mă duc și iau, mă închin și iau câteva bagnote, așa, să avem și noi când stăm aici, așa. Zic, ține tu de șase să nu mai vadă lumea care vine sau... Și Emil s-a dus acolo, că am jenat așa, m-am dus, am luat o mână de bani, nu mi-am numărat, i-am băgat în buzunar. Seara când vrem, Emilia, mă, ce ai făcut, mă, am luat de la cutia mine, zic, Emilie, fii atent. Eu când i-am luat, zic, Doamne, mulțumesc pentru ajutorul pe care așa, ajutorul literar, așa. Dar zic, e unul care ține de șase, ăla e mai ticălos. Vasile Ciubotaru, mare medic, creier și raspinări, prietenul meu, care mi-a făcut viața mai ușoară în perioada asta de capitalismul nostru sălbatic, în sensul că m-am lipit de el când pleca în străinătate, cu familie, cu copil, cu nevastă, cu, în fine. Cățel. Și cățel. Și am luat așa în Balcan. Ca să ajungem în Turcia sau în Grecia, am trecut prin... Bulgaria, Macedonia. Bulgaria, Macedonia.
În Macedonia, eu mai fusesem în Macedonia pe vremea comunismului în 1973, când eram invitat la Struga, la un mare festival de poezie, împreună cu Emil Brumar. Atunci l-am cunoscut eu pe Emil Brumar. Au venit la București, am mâncat la Capșa, ne-am împrietenit grozav. Mă iubea fără tăiere și eu îl iubeam pe el. Amândoi scrieam poezii clasice, în fine. Eram niște clasici în viață și acolo s-a întâmplat o chestie foarte tare la Capșa. O zi înainte să plecăm, a apărut o domnișoară, eu aveam 23 de ani, o domnișoară foarte spectaculoasă. Să aud prietenii noștri de la Clejan, Șaraiman din Clejan. Din Clejan. Și s-a ajuns lângă masa noastră. M-am uitat eu așa la ea. Ea a observat că noi aveam cărți de poezie pe masă și era, părea curioasă. Și am zis, doamnă, veniți la masa noastră, domnul Emil Brumaru, mare poet, și eu. Ele zic, eu sunt un fel de Rimbaud, așa, de provincie. El e ceva mai în vârstă decât mine. În fine, zic, nu suntem, nu, avem o prietenie de pe bază de poezie, așa. El e Verlaine, de fapt. Așa, Brumaru era cam... Știi că era doctor la Dolhasca. Doctor la Dolhasca, da. Și avea o mare suferință Emil Brumaru. Când se îmbăta, plângea. De ce plângi, mă? Zice, măi, am ghinion ca poet, mă, zice, cum poet trebuie să fie sărac. Tu știi că eu am câștigat și a pus pe cec 5.000 de lei, dacă puneai pe vremea aia, mașină. La mașină. Mă, zice, am câștigat de două ori două mașini, mă, și bocea de... Înseamnă că n-am talent, mă, dacă eu câștig, în fine. Poetul trebuie să suferă, făcea. Era foarte tare. Dar cu doamna respectivă a fost foarte mișto, pentru că ea ne-a spus, și eu sunt artistă, știți? Sunt la circ, lucra la circ, era... Acrobată? Acrobată, da. Eu aveam plete așa. Zice, uite, pentru domnul Dinescu, zice, fac șpagatul. S-a ridicat în picioare și la cap și a făcut șpagatul. Am scris și o poezie în penultimul meu volum despre chestia mea cu Emil Brumaru și despre domnișoara cu pricina. În fine. Dar am ajuns în la celebru festival de poezie de la Struga. Era formidabil. Cred că erau mii de oameni, veneau să asculte versuri, era până în 73, așa. Pe o pajă ăștia uriașă era un butoi de vreo 500 de litri de vin, știi? Și te duceai, te servești singur, berbești la prosap. Era... Am mai fost și în Occident, dar festival ca ala de la Struga, nemaipomenit. Numai, noi n-aveam bani, că eram români amărâți și nouă nu ne dădeau diurnă, știi? Ne-au dat aia ceva, că am recitat niște poezii, dar eram sărați, știi? Și când am ajuns la o mănăstire celebră, Naum, mănăstirea Naum, impresionat de chestia aia, iau eu pe un cotlon și văd o cutie a milei uriașe în care banii nu mai încăpeau. Era un porcoi de bani. De bani, deci nu băgau monede ăștia, băgau bani ăștia de hârtie. Eu când am văzut banii aia, Doamne, noi n-aveam nimic. Să bem și noi un vin așa. Îi zic, măi, Emile, fii atent. Zic, asta este cutia milei. E pentru oameni sărmani. Noi suntem doi poeți sărmani din estul Europei, zic. Eu mă duc și iau, mă închin și iau câteva bagnote, așa, să avem și noi când stăm aici, așa. Zic, ține tu de șase să nu mă vadă lumea care vine. Sau... Și Emil s-a dus acolo, că am jenat așa, eu m-am dus, am luat o mână de bani, nu i-am numărat, i-am băgat în buzunar. Seara când bem, Emil iar, mă, ce ai făcut, băi, am luat de la cutia Emile. Zic, Emile, fii atent. Eu când i-am luat, zic, Doamne, mulțumesc pentru ajutorul pe care ne-ai, așa, ajutorul literar, așa,
dacă zic e unul care ține de 6, ăla e mai ticălos. Că eu eram sincer, am luat cu sinceritate, știi? Dar, intrând în capitalism, prietenul meu a zis, Mircea, hai să o luăm așa prin Balcan, ajungem în Turcia, nu știu ce. Și zic, aș vrea să văd și eu mănăstirea, să o revăr, că n-am văzut-o de... Și am ajuns la mănăstire. Sfântul Naum, pe malul lacului Ohrid. Și tu mi-ai reamintit ceva, de uitați-mă asta, e bine că... Știi că e o chestie, fă binele și dă-l papă, da? Cum e? Mircea-mi povestise de ce făcuse cu brumarul la Sfântul Ce-am Naum. Ce-am făcut la Sfântul Naum. Naum, așa. Și mi-a spus, ce băi, Vasile, ce vreau ca să îmi șterg păcatele. Am intrat în mănăstire, era Sfântul Naum, era cutia milei, probabil aceeași, dar mai goală decât da, nu mai era atunci când... Da, nu mai era, mai și cutia milei. Eu am stat în ușă... Și cutia milei fost... devenise mai mică. Și am fost martor la plătirea datoriei de către Mircea. Asta eu am uitat mari. Chestia asta. El mi-a amintit astăzi. Zice, îți amintești cu cutia mele? Ai pus vreo 400 de euro. 400 de euro. M-a marcat înseamnă chestia aia, da? Da. Eu vreau să revin la meseria ta, știi? Tu mi-ai povestit multe chestii și cu profesorii pe care i-ai avut. Am avut profesori mari, da, care m-au învățat școală, da, serioasă. Dar nu știu dacă tu mi-ai povestit sau Fane Boieraș, cu acel profesor care dădea la pacienților când ieșeau din spital, le dădea o recomandare către rude. Ce să facă? Unde le spunea diagnosticul pe care nu-l spuneau bolnavului? Tu mi-ai povestit? Nu, nu. Nu. Dar îți povestesc eu atunci. Bun. Deci acel mare profesor avea obiceiul când, după ce stătea asta două săptămâni la spital, veneau rudele și spunea, doamnă, domnul, soțul dumneavoastră nu are nimic. Boala lui e în capul lui, știi? Este așa. Când ajunge acasă, poate să bea, poate să nu țină regim, că el ținea regim, așa, este așa. Despre asta e vorba. Deci, în plicul acela... Erau indicațiile așa, pentru familie. Aveți grijă de el, să mănânce orice, să bea nu știu ce. În ziua aceea în care a dat acea scrisorică, secretarea lui, a mai venit unul care era pe moarte, știi? Profesorul nu îi spunea, că nu îi se spune niciunui pacient, domnule, vezi că mai trei zile și mor. Nu-i bine să... În schimb, familia a spus, doamnă, soțul noastră e grav bolnav, e pe ultima sută de metri, fiți drăguți cu el, nu știu ce, înțelegi, să moară liniștit, să nu știu... Și după jumătate de an se trezește profesorul cu țăranul ăla care avea el probleme și închipea el că e foarte bolnav, și domnul doctor, uite, v-am adus un curcan, v-am adus, nu știu, domnul, eu am crezut că sunt grav bolnav și zice când am ajuns acasă, nevastă mea a băgat un curcan la cuptor, a desfăcut damigene, eu nu beam că mă simțeam rău, simțeam, nu știu. Dom'le, și uite, așa, zice, am dus-o până așa și mă simt extraordinar. Și doctorul se uită pe fișa lui și descoperă un lucru uluitor. Schimba subiect. Ăsta era ăla care trebuia să-i vină plicul că e pe moarte. Își cheamă secretara, băi, zice, tu ai greșit plicurile. Deci ăsta, îl pune pe ăsta la aparate, nu știu, într-adevăr, rana lui care era nu știu unde, pe la stomac, așa, micuță, să făcuse bine, să făcuse bine, bolnavă. Și zice, băi, i-ai trimis plicul, ei interesează. E bine, ăla care n-avea nimica și care a primit acasă familia că e grav bolnav, ăla a murit. Crezi? Psihic. Da, poate să fie. Deci? Da, psihicul. Eu m-am gândit, văzând un film despre o plantă care era mâncată, am mai povestit, dar povestesc că m-a zguduit chestia aia. O plantă avea o problemă. Un fluturaș micuț venea și depunea ouăle alea mici, așa, pe frunzele ei. Aia, a doua zi, se mișcau, mâncau frunzele, plecau și planta murea. Dar
Mai stau un fluturoi mare care nu era vegetarian. Copiii lui trebuia să mănânce ouăle lor amici. Și unde venea, vedea o ușoare de-alea, pac, pac, pânca trei ouă mai mare galbene, ăia și-au mâncat ouăle alea, dispărea și planta era salvată. Și ce se întâmplă? Planta a observat acest lucru și tot așteptând să vină fluturoiul să o salveze și nu mai venea, ce crezi că a făcut? Și a imaginat ea niște excrescențe galbene care imitau ouăle fluturoiului mare și ăia, bandiții amici care așa nu puneau fluturașul că e babau și îl mănâncă. S-a adaptat. S-a adaptat. Deci omul are aceeași forță ca sigur planta? Că da. Oare, da? Cum să? Deci te poți vindeca? Și cu gândul. Și cu gândul, da. Păi gândul, cel mai important lucru al omului e gândul. Nu? Sigur. Acum, sigur că tu operează cel mai fine chestii, da? Da, locul, sediul gândului. Tu acolo operezi. La da, da. Mircea, eu văd hardul, dar nu umblu la soft. Deci, adică... Adică eu văd creierul, știu cum îi construi, știu cum funcționează, dar nu pot influența prin ce fac modul de a gândi. De ce natura a făcut totuși cel mai important organ al omului, de totuși creierul, știi, inima, tot, dar creierul ăsta care... De ce a făcut atât de vulnerabil, știi, că ce e, o mână de grăsime și de apă, nu? Da, dar este foarte bine apărat, pentru că stă în cutia craniană, care cutia este ucraineană, apropo, că noi am fost și în Ucraina. Am fost. Revenim și la vizita noastră în Ucraina. Și este foarte bine apărat. Uh-huh. Așa, dar în același timp, în momentul în care se dezvoltă ceva în interiorul creierului, apărătoarea asta îi face mai mult rău, pentru că nefiind extensibil craniu, tot ce crește apasă pe creier. Și atunci creierul suferă în diverse forme. Există o disperare a multor oameni. De exemplu, Patriciu, marele magnat al petrolului din România, n-a vrut să se opereze în România. Știi? Avea probleme cu ficatul, el mânca de obicei o supă cu un ou crud în supa aia, asta era mâncarea lui. Și s-a operat tot așa, la Londra, cred că s-a dus. Și într-o jumătate de an a murit. Unde e miracolul Occidentului? Miracolul Occidentului vine și spre noi, să știi, adică, din păcate. Din păcate? Așa. Medicina, când am început-o eu, era o medicină în care pe primul plan stătea bolnavul. Asta e de la Hipocrat. Există bolnavi și nu boli. Și atunci doctorii trebuie să se ocupe de bolnav. Pentru ca să poți să te ocupi de bolnav, trebuie să intri în sufletul lui, să vorbești cu el, să-l analizezi, să sesizezi tot ce se întâmplă cu el. Când de fapt o consultație este locul unde se întâlnește încrederea pacientului cu conștiința doctorului. Și atunci doctorul trebuie să fie foarte cinstit vis-a-vis de pacient, să-l analizeze. Acolo el vede teama pacientului, mânia pacientului, că de ce s-a îmbolnăvit el și nu altul. Trebuie să sesizezi toate lucrurile astea, să stai de vorbă cu el, să-l analizezi și după aceea să cauți toate soluțiile încât în momentul în care el iese din cabinet de la tine să iasă cu speranță, cu încredere și cu hotărârea de a face ceva. Profesorul Arsene, pe care eu l-am prins la început meseriei mele, acum 41 de ani, așa, spunea primul lucru care trebuie să-l faci este să crezi bolnavul. Și abia pe urmă să-l crezi, să-l crezi și abia pe urmă să-l faci simulant. Când am început eu neurochirurgia, lucrurile stăteau destul de empiric. Progresul care s-a făcut în medicină în general și în specialitatea mea în special a fost imens în
cu computerele, cu, mă rog, da, pătrunzi în zone computer, inaccesibile. Computer, RMN, angiografie cu substracții, PET, SPECT, toate analizele care le facem noi, ce fac? Fac ca diagnosticul să fie pus mai rapid. Când am început eu meseria, diagnosticul se punea pe clinic. Făceai o investigație ca să confirmi ce ai gândit tu. Dar acum lucrurile s-au schimbat datorită tehnologiei, se investigează, ei găsit o leziune mică, gata, ai cutare, trebuie făcut cutare. Și atunci câștigi timp, depistezi mai repede tumora respectivă. Dacă tumora respectivă este de natură bună, atunci omul ăla este salvat și trăiește foarte mult și în condiții foarte bune. Dacă tumora este malignă, atunci lucrurile se complică. Evoluția este cumva mai standard. Tehnologia asta, însă, a făcut ca să se schimbe optica, inclusiv, mai ales a pacientului, în relația cu medicul. Pacientul apasă, dă un enter pe Google, află ce boală are, își bagă simptomele, spune că ai boala cutare, mai faci un tomograf undeva care îi confirmă sau îi arată ceva acolo și când vine la tine la consultații, în ultimul timp să știi că aproape 60% din ei vin și nu vor să stea de vorbă cu tine, să nu-ți spun de ce au făcut aia, cum mare, când începi să-l descoși, să-l... Ce, pacient? Pacient? Da. Nu vor să spun? Nu, îți aruncă CD-ul, zice, vezi acolo. Că am cutare, am cutare, am cutare. Și el crede că o informație pe care o ia de pe Google echivalează cu cunoașterea unui doctor. Și de aici apare un conflict în care și doctorul trebuie să apere. Pe urmă îi auzi imediat, malpraxis. Nu-i chiar așa. Ei au doar informația fără să cunoască despre ce este vorba. Și atunci relația s-a schimbat. Și medicii de astăzi nu mai fac o medicină cum am început-o. Psihoterapie? Nu numai psihoterapie. Fac o medicină defensivă. S-au impus pe plan european și acum și la noi protocoale pe care trebuie să le respecti. Și atunci pacientul nu mai este vioara întâi în relația medic-pacient-boală. Pacientul este undeva acolo, despre care se vorbește. Acum mai important este cât costă îngrijirea unui pacient de felul ăsta. Au apărut spitale private în care... De ce costă atât de mult în Occidentul operațiunea? De ce? Dacă ai lua așa tehnologia, aparatura, cât costă efectiv, partea hotelieră, cât costă medicația, cât costă toate astea, nu cred că dacă faci un calcul între ce avem noi și ce au ei, e mare diferența. Restul este pentru plata doctorului, pentru impozit la stat, pentru sistemul în care trăiește, adică acolo se duc parte din bani. La noi, firmele private, spitalele private, așa, cred că sunt cele mai eficiente societăți comerciale. Eu odată am rămas uimit că mi-ai spus, tot discutând despre tensiune, nu știu, păi zice, stai liniștit, eu când operez, care am o tensiune normală, în restul meu. Deci am 20 cu... Am avut 26 cu 16 într-o 26 opera. Cu 16? 260 cu 160. Are medicul chirurg? Înainte de a clipa un anevrism. De ce? Era concentrație mare. Că poți să greșești o... Nu pot să greșești. Adică responsabilitatea e uriașă. Da. Pentru că de mic să știi că acolo în Bucovina, unde am crescut eu, că nu m-am născut acolo, sunt bănățean prin naștere, dar sunt crescut în Bucovina, am învățat să respect niște lucruri.
așa, valorile alea esențiale ale unei nații. Familia, părinții, comunitatea, prietenii, da. Limba. Trebuie să spun că Vasile are prieten, Andrei Pleșu, Maia Morgenstern, când te duci la el, o tatăl de ziua lui, sau nu mai dă câte ori, mulți mari artiști sunt fericiți că să vină la ei acasă, știi? Deci are și vocația prieteniei, nu numai vocația de mare medic. Eu mi-am amintit acum că în clipa în care mi s-a născut primul copil, Irina, cineva ne-a recomandat un medic bătrân celebru, Pichi Vasiliu. Pichi Vasiliu era, avea 80 de ani sau așa, atunci, până 88-89, fusese copilul generalului Pichi Vasiliu, care a fost împușcat odată cu Antonescu, de, a fost condamnat la moarte. În fine, era un tip foarte simpatic, așa, și un om, și avea o manieră absolut incredibilă de a trata copiii. Spunea: domnule Enescu, nu intrați în panică, nu dați antibiotice, nu vă repeziți la antibiotice, a răcit copilul, frecții pe burtică, pe spinare, pe nu știu ce. Zice, eu le spun, și era și profesor universitar, le spun studenților mei uneori: dragii mei, veți ajunge medici, tineri, când vă sună o mămică să mergeți să-i vedeți copilul, duceți-vă repede, pentru că și ce se întâmplă, copilul uneori are obiceiul de a se face bine singur. Înainte de a ajunge. Și ne-a părut formidabilă chestia, știi? Copilul se poate face bine singur. Da? Uneori și un matur se poate face bine singur, pentru că, apropo de starea de care, sigur, acționează frica de moarte, în general, când te îmbolnăvești, dar dacă îți depășești această chestie, da? Intri într-o relaxare, da. Dumnezeu știe ce se întâmplă, da, acolo, și uneori... Se mai întâmplă minuni. Se întâmplă minuni. Sunt minuni, da. Se întâmplă minuni. Da. Mi-amintesc că tu nu ai fost entuziasmat de ideea de a... De vaccin? Cum? De vaccin. De vaccin. Da, n-am. N-ai fost. Nu. Poate tu nu vrei să spui că... Nu, te-ai vaccinat. Nici soția ta, nici fata. Tu ai nevoie de o relaxare, că sigur că după ce stai acolo și te uiți în creierul sau pe șira spinării sau în fine, trebuie să ștergi aceste imagini, nu? Probabil de aici vine totuși pofta ta de a călători? Da, poate și de aici, dar eu am vrut să mă fac aviator, să nu m-a lăsat tata. Copilul care vrea să fie aviator. Așa, adică bine a făcut. Să călătoresc. Da. Și am ajuns de la navigația la manțe, înăuntru... la neuronavigație. Neuronavigație, foarte frumos spus. Una dintre cele mai interesante călătorii pe care le-am făcut împreună, el când Vasile m-a invitat în Ucraina, nu fusese niciodată în Ucraina, că noi de obicei avem chestia asta, știi? Eu eram invitat numai la festivaluri internaționale, la Paris, la Germania, nu știu, dar nu văzusem până la vârsta de 60 de ani Ucraina, să zicem, știi? Nu fusesem niciodată în Moldova. Asta... da? Nu fusesem nici măcar în Bucovina, pentru că odată am fost cu tine și în Moldova intri prin sate de-astea, carduri prăbușite, găini ieșite pe șosea, în fine, câte un bețiv sprijinit de un par, așa, și discutam și deodată am un șoc. Într-un sat, garduri vopsite, fântâni acoperite cu așa ceva, ca într-un baz. Zic, bă, Vasile, ce chestia asta? Și tu mi-ai spus: Mircea, am intrat în Bucovina. Deci Bucovina asta are un miraj al ei.
educația austro-ungară, ce a fost, Mircea, a lăsat urme adânci. Sigur că a lăsat urme adânci. Și vreau ca să-ți spun că în Bucovina educația s-a făcut de foarte mult timp. La mine în sat, la Udești, a existat școală la 1863. La mine în sat copiii învățau, făceau 4 clase în limba română. Deci am început drumul în Ucraina prin a vizita Odessa în primul rând. Da. Și am fost, Mircea, am fost la Lacul Lebedelor, la teatru din Odessa, dacă îți amintești. Da. A fost foarte frumos. Da. După aceea ne-am plimbat pe bulevardul ăla de Ribasovska, da. Așa, și am văzut al 12-lea scaun din Ilf și Petrov. Ilf și Petrov, da, da. Poposește, da. Așa. Iar după aceea am plecat în Crimea. În Crimea, în da. Crimea. În Crimea, în Crimea mi-am amintit că de-a lungul drumului erau plini de niște doamne care vindeau un soi de plăcinte. Chiar la intrarea în Crimea, chiar îmi scapă localitatea, așa se vindea samsa. Samsa. Era o specialitate uzbecă. Uzbecă, dar se lipeau pe cuptorul ăla, cum fac ăștia. Și era un cuptor de fontă mare, ca un butoi, era jar înăuntru, iar ele făceau conținutul plăcintele respective cu varză, cu carne de oaie, cu ceva. După care se lipea pe peretele butoiului și când se cocea, ea cădea. Cădea singură, da. Așa. Da. Am fost șocat la restaurant, de exemplu. În Ucraina erau prețuri foarte mici și zic să beau o vodcă mică, știi? Comand o vodcă mică. Eu eram șofer. Chelnerului. Și nu venea, vine cu o cană ca asta plină cu apă, am crezut că... Și îl întreb pe domnul ambasador, domnule, dar vodka aia? Păi zice, aia e. Păi zic, cum, asta e vodka mică? Da, zice, la ucrainien, vodka mică înseamnă era jumătate de litru, da. Și m-am uitat în magazine, vinul era mai scump decât vodka. Vodka era foarte ieftină, știi? Că bine, iau cereale, ca dovadă cu teroarea cerealelor ucrainene acum. Dar în orice caz, lumea mi s-a părut că era o lume fericită de-a lungul plajului. Și ăștia săraci, și aia... Era vie, totul era vie. Era viu, se mânca bine peste tot și erau ieftine și pentru ăștia în corect, că nu mergeau la marile restaurante și la marile restaurante nu era scump. Și era o combinație, am întrebat noi la un moment dat de drum încolo și pe moșul ăla. Întrebăm un moș unde... Care-i drumul spre Odessa? Care-i de drumul? Fapt, era un... Drumul făcea ca un rom. Puteai să o iei stânga-dreapta, dar mă se întâlneau din nou. Și întreba cum ajungem la Odessa? Mai bine pe aici sau mai bine pe acolo? Și el ne-a spus după ce... Dar era... o față tipică de lipovan, de cum spune, da. Așa, cu barbă, mare, așa, rămâna prin barbă de câteva ori și ne spune, țineți voi drumul Moscovici și ați dat și de Odessa. Și de Odessa. Așa, a prevăzut acolo. Da, e istorie complicată. Da, istorie complicată. Cu multe valuri. Cu... Dar, da. Eu chiar țin minte cuvintele tânărului ăla jurist care ne-a fost ghid în Simferopol, da. Dar în Simferopol care ne-a spus nu ne iubim, dar ne tolerăm. Apropo de tătari. Da. Apropo de tătari. De tătari, da. Da. Uh-huh. Nu ne iubim, dar ne tolerăm. Ne tolerăm. Și toleranța e una dintre chestiile, tehnicile de supraviețuire, de fapt, știi? Dar am văzut lucruri frumoase, Mircea, în Crimea. Ai văzut că am văzut spitalul unde a operat Pirogov, am văzut liceul la care a predat Mendeleev. Da, pe urmă da. Am fost la casa lui Cehov în Ialta. Da, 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 da. La palatul lui Vorontov. Da, Vorontov. Deci apropo de istoria frumos. Asta comună, e greu să spui că acolo era Zelenski, care a devenit naționalist ucrainian. Am văzut un film despre el. Și profesoara lui spunea,
Zelenski, când era la liceu, era vorbea foarte bine rusește. Ucraineană nu prea știa el. Și el a câștigat foarte mult când a jucat în Rusia. Știi, acolo a fost succesul lui de mare actor, așa. Din păcate, actoria lui politică, unde lipsită de toleranță, s-a lăsat cu ceva absolut sinistru, pentru că, sigur, agresorul rus, nu știu ce, dar dacă trage o linie, dacă acest război n-ar fi durat decât 3 luni, Ucraina era o țară în continuare, cu politica schimbată, mai nu știu ce, cu, le mai dădea rușilor, că iau câteva milioane ruși, niște televiziuni. Mi-am inteles că au schimbat de interes 8 canale de televiziune rusești care au fost dezvoltate, inclusiv alea care și-o fi având în limba română sau nu știu. Păi mai bine aveai 100 de canale în limba rusă și rămâneau satele alea în întregime și nu... Că asta apropo de ce înseamnă războiul ăsta, faptul că sunt nu știu câte 10 milioane cred că au de oameni plecați din Ucraina, știi? Și în care culmea e, o duc foarte bine în Occident. Eu am fost la o prietenă de-a mea din Germania care are un șatou pur și simplu și le-a dat 100 de ucraineni, au dormit la ei, dormeau gratis, le dădea și mâncare, că primeau și bani, nu știu, știi? Și îmi spune, măi, zice, după 3 luni au plecat. Au zis că se plictisesc aici. Și am văzut cum pleacă, toți aveau niște mașini super luxoase, nu știu. Deci, mila față de ăștia, mila noastră trebuie să revărsată pentru amărâții de țărani ucrainieni, care nu producă, grâul ăla nu e al lor, care vine cu vapoarele și nu știu ce, care au fost cei mai nenorociți în acest război, pentru că satele alea au fost distruse, știi? În care era un amestec și de ucrainieni și de ruși, așa că eu tot spun că primarul din ăsta marele boxer, cum îl cheamă? Klitschko, da. La un moment dat zice, știți, mama mea e rusoaică. Ușor complexat, dar și... Ce să facă el acum pe naționalist ucrainien, când mai cât ai rusoaică, știi? Și vorba lui Jirinovski ăsta, a murit ăla, era naționalistul din rus. Spunea, zice Jirinovski, zice, mama era rusoaică și tata avocat, dar la noi, la ruși, mama contează. Și că la evrei, mama contează, că poate să te cheme oricum în... Aron, mă rog, un nume clasic evreiesc, dacă mama nu este evreică, nu ești considerat evreu, știi? Deci mama contează. Bun. Eu mi-am făcut teza de diplomă când am absolvit facultatea de medicină de la Iași cu titlul Valoarea reacției de fixare a complementului, era o investigație în detectarea virozilor respiratorii acute. Deci în bolile astea, viroze, rickettsioze, tot ce mai este. Așa, și am lucrat cu un domn profesor Duca, care era expert OMS, așa, care ne-a învățat la școală că vaccinul trebuie făcut cui trebuie, adică persoanelor cu risc. Cu risc. Da. Deci nu așa, ca vitele la abator. Cumva în pandemie a fost modelul suedez. Că în Suedia tot așa, s-au vaccinat persoanele cu risc. Dar în România nu, în România la grămadă. Eu mai amintesc că Irina, fiica mea, după primul vaccin, a avut un soi de pareză, mâna cu piciorul, cu nu știu ce. Am vorbit cu un mare medic din Israel, care era în România, iubitor de România, nu știu ce, și eram foarte îngrijorat, știi, de chestia asta. Că părea că a făcut o chestie foarte nasoală, asta îmi plăci, cum se cheamă? Scleroză multiplă. Scleroză multiplă era, nu știu ce.
Noroc că s-a măritat, a făcut o fetiță și a renăscut, a izgonit boala, dar am fost foarte neliniștit acum 3 ani, știi, de chestia asta. Și eu, după ce am făcut toate 3 vaccinurile, m-am dus în Germania la prietenii mei și am făcut COVID. Păi și atunci mai mă, eu când am făcut vaccin când eram mic, de să nu devin paralitic, cum se cheamă, așa? De poliomielită. Poliomielită. Bine ai făcut că, nu l-ai, că l-ai făcut. L-am făcut, dar nu l-am făcut și a doua oară și a treia oară și porc să fac poliomielită. Eu Mircea, înțeleg că vaccinul te ferește. Bolile, unele dau imunitate totală și completă, altele imunitate parțială pe perioade mai scurte. Mm-hmm. S-a încercat vaccinul ăsta să se controleze. Să se controleze populația psihic, după părerea mea, știi? Asta s-a controlat. Stați în casă. Mai mare prostie românească să te bage în casă și să-ți vină poliția în piața unde stau eu la acolo, așa, într-un bloc vechi, cânta poliția seara deșteaptă-te române. Auzi patriotism pe bază, nu-ți amintești de această tâmpenie, știi? Cum mă să-mi cânte mie la fereastră, sunt închis în casă cu forța și să-mi cânt cântece patriotice noaptea la fereastră, să-mi treacă boala cu chestia asta. Nu, suntem o nație greșită aici, știi? În fine. Și culmea e că românii care sunt o fire mai... că nu degeaba strămoșii noștri sunt latini și... trăim în, nu, cum se spune, o insulă de latinitate într-o mare slavă, românii au acceptat așa cu supușenie chestia asta. În fine, hai să depășim faza, să ne mai cânte domnii ăștia ceva. Aș recita, apropo de povestea noastră cu Ucraina, povestea vântului de răsărit, că emisiunea mea se cheamă Poezie și Delicatețe. Din cartea mea, Scaunul cu 3 picioare, povestea vântului din răsărit
spusă de el însuși. Un vânt străin, purtând în păr stamine, intră în sat și întrebă de mine, zicând că în 1916 l-a cunoscut când lumea era vraiște pe străbunicul meu, căprar la tun, ce l-a servit cu o mână de tutun să-și răsucească singur o mahorcă, cât bagă el pe țeavă praf de orgă și cât o zmângăli pe o ilustrată, trei vorbe pentru o neștiută fată care s-a transformat în străbunica. Și spune vântul, eram pe atunci firav ca mai nimica, dar zăpăcit i-am smuls din mâini scrisoarea și m-am jucat ca orbul cu nisoarea pe câmpul unde înfloreau cadavre. Zadarnic a strigat la mine, stai bre, că am uitat să pun pe plic adresa, căci ajunsesem crivăț la Odessa și apoi hatman de vigilii în bug, unde am dansat gopac cu meșteșug, chiar cu tătucul și să nu te miri că am dărâmat 3000 de mănăstiri. Când sfinții de vosea cădeau din turle, el, fiul vocii Stalin, început să urle și am deslușit pe chipul hedonist valoarea unui fost seminarist ce-a încălcat un tainic legământ și-i puse-i pe obraz vărsat de vânt și lepădându-i hoitul la Kremlin, m-am liniștit și bat cu mult mai lin de-am regăsit acum la voi pe coastă răfașul de căprar către nevastă. Deci mi-am imaginat că cineva găsește răfașul unui soldat de la 1916 către iubita lui, răfașul bunicului meu, da, către bunica mea tânără, înțelegi? Și mi-am imaginat acel vânt care aducea scrisoarea, care a văzut dramele care au fost în Ucraina și în Rusia, când s-au dărâmat bisericile, și Stalin, care a fost înaintea lui Ceaușescu cel mai mare dărâmător de biserici, culmea e că făcuse seminarul. Știi că Stalin trebuia să fie preot. Și s-a lăsat de preoție, bine, scribire, lumea aia, nu știu ce, dar e și ceva sinistru. Și el mai avea și chestia asta, știi? Ciupiturile alea ale vărsatului de vânt. Da. Scriem istorie sub forma unor versuri suave, da? Da. Dar tu scrie ai asta cred că ți-am dat-o, ți-am dat mai multe cărți așa. Da. Eu nu-ți doresc decât să scrii în continuare. Scriu acum, băi, pentru mine e un miracol. M-am apucat să scriu la bătrânețe cu vria cu care scriam la 18 ani. După ce ani de zile, eu cât am fost președinte scriitor, n-am scris nicio poezie. Eu eram funcționar la poștă și am pierdut timp atunci. Știi? De fapt, când scrii versuri, trebuie să uiți că ești poet. Și asta li se întâmplă multor poeți tineri, așa, care trăiesc în grupuri, așa, ca pelicanii în grupurile. Pentru că ei scriu pentru ei, între ei și nu știu ce. Nu uită niciodată că sunt poet. Tu trebuie să uiți când scrii că ești poet. Pur și simplu ești un martor anonim al propriei tale vieți și a celor din jurul tău, da? Eu asta am reușit după 70 de ani să scriu și așa cu vâna de pe atunci, știi? E foarte interesant pentru că de mine care la 16, la 17 ani s-a zis că sunt un soi de copil minune, nu știu ce. Păi, te bate acum. Sunt un bătrân minune acum. Știi? Vorba cuiva, bine că ne-am cunoscut, Nichita Stănescu avea chestia, bine că ne-am cunoscut în timpul vieții noastre și nu în timpul vieții altora. Da. Pe lumea înaltă, știi? La mulți ani. La mulți ani, Mircea. Și aștept să mă inviți în continuare să o fac pe bodyguard-ul cu mașina adică ta. Adică eu tot șofer. Tot șofer, da. La mulți ani. La mulți ani. Program disponibil pe primaplay.ro.